Psihologie și neuroștiință în sport. O scurtă istorie a psihologiei sportului. Istoria propriu-zisă a psihologiei sportului începe după 1930, când au fost înființate primele institute de educație fizică și când psihologia a devenit obiect de studiu sistematic. După încheierea celui de-al doilea război mondial, sportul s-a dezvoltat foarte mult, accentul fiind pus mai mult pe pregătirea mentală pentru competiție decât pe pregătirea mentală generală și specială în ramura sportivă. Definiția și rolul psihologiei sportului, știința care studiază fenomenele psihocomportamentale. Disciplina care studiază efectele sportului asupra comportamentului uman. Filiala a psihologiei aplicate în domeniul sportului. Esența psihologiei sportului constă, așadar, în studierea persoanei care practică exercițiul fizic la limita posibilităților sale fizice și psihice, pentru care se supune în mod conștient și voluntar unui antrenament intens în vederea obținerii de performanțe în competiție. Laturile și conținutul pregătirii psihologice a sportivului. 1. Antrenamentul intelectual-cognitiv. 2. Formarea afectivă. 3. Antrenamentul volitiv. O primă concluzie care se desprinde este aceea că sistemul psihic uman este supus permanent reglării, este condus, influențat, potențat de procesul instructiv-educativ. El este educat din punct de vedere motric, volitiv, afectiv, al formatului intelectual, al stimulilor motivaționali. Abordarea interdisciplinară a domeniului neuroștiințelor a apărut odată cu interesul manifestat de alte discipline, dintre care amintim psihologia cognitivă, informatica, statistica, fizica și medicina. În prezent, neuroștiința include orice investigație sistematică, științifică, experimentală și teoretică a sistemului nervos central și sau periferic al oricărui organism biologic, mergând până la reprezentări grafice ale creierului pentru diverse activități. În esență, scopul neuroștiinței este de a explica comportamentul uman în termeni de activitate cerebrală. La nivel cognitiv, neuroștiința încearcă să răspundă la întrebări legate de modul în care funcțiile cognitive și fiziologice sunt produse de circuitele neuronale. Neuroștiința include toate domeniile de studiu ale sistemului nervos. Psihologia, ca studiu științific al proceselor mentale, poate fi considerată un subdomeniu al neuroștiinței. La nivel cognitiv, neuroștiința încearcă să răspundă la întrebări legate de modul în care funcțiile cognitive și fiziologice sunt produse de circuitele neuronale. Neuroștiința include toate domeniile de studiu ale sistemului nervos. Psihologia, ca studiu științific al proceselor mentale, poate fi considerată un subdomeniu al neuroștiinței. Practica mentală, gândirea magică și formarea de rețele neuronale. Practica mentală în această abordare implică utilizarea lobului frontal și folosirea acestuia pentru a beneficia de schimbări relevante în gândire. Prin practică, intenția noastră este focalizată, canalizată spre un scop precis. Nu mai executăm o simplă rutină de exerciții, ci le executăm ca și cum le-am face în mod efectiv, concret. Practica mentală presupune, pentru început, să știi ce rezultat vrei să obții și apoi să exersezi mental, cognitiv, pașii pe care trebuie să-i parcurgi pentru a obține acel rezultat. Ceea ce realizăm este, în esență, să combinăm ceea ce știm, ceea ce cunoaștem, cu experiențele care sunt deja prezente în circuitele noastre neuronale, să le reunim într-o nouă combinație și să creăm astfel noi posibilități. Ulterior, prin activarea repetată și crearea de noi circuite neuronale, realizăm conexiuni mai puternice care se activează prin voință și care vor crea o nouă minte, un nou creier. Pe măsură ce arhitectura creierului nostru se transformă în circuite nervoase perfecționate, evoluate, iar vechile tipare sunt eliminate cu ușurință, transmitem noi semnale către celulele din corp. Plasticitate neuronală. Sarcina neuroștiinței este de a explica comportamentul în termeni de activitate cerebrală. Cum poate creierul să-și organizeze milioanele de neuroni pentru a produce un comportament și cum sunt influențate aceste celule de mediul înconjurător.
Procese cognitive implicate în performanța sportivă. Organismele vii reacționează la mediul înconjurător printr-un proces de echilibrare și reechilibrare între acesta și propria lor ființă. Personalitatea și comportamentul sportivului se va dezvolta, se va adapta într-un proces de reglare și autoreglare la cerințele activității sportive desfășurate și la propriile obiective și aspirații. Performanța sportivă este rezultatul unor factori care depind în mare măsură de procesele cognitive care alcătuiesc, definesc, influențează și modifică comportamentul sportivului. Sistemul neuronal în oglindă. Existența neuronilor oglindă a fost descoperită inițial între anii 1980-1990 prin diverse studii efectuate pe maimuțe. Când o persoană efectuează o acțiune, dar și atunci când vede un alt individ efectuând o acțiune, cortexul frontal inferior și lobul parietal superior e activ. Acest lucru a dus la observarea faptului că aceste regiuni ale creierului conțin neuroni oglindă. S-a observat că zona de activare a neuronilor oglindă începe să crească atunci când se imită o mișcare efectuată de o altă persoană. Neuronii oglindă sunt celule cerebrale esențiale pentru interacțiunile sociale. Noțiunea de comportament în sportul de performanță. Omul este prin excelență o ființă socială, rațională, de aceea trăind și interacționând cu alți oameni are posibilitatea de a evolua, de a-și dezvolta sentimentul, gândirea, voința și comportamentul în funcție de contextul situațional și de mediul în care trăiește. Comportamentul sportivului de performanță variază și el în funcție de modul în care primește informația, de modul în care o recepționează și apoi o folosește, dar în mare parte de personalitatea antrenorului și de obiectivele pe care acesta și le stabilește în planul de antrenament. Neuronul și rețelele neuronale. Sistemul nervos este caracterizat de o complexitate vastă a proceselor pe care le poate efectua. În fiecare minut el primește o cantitate de informații prin intermediul nervilor senzoriali și al organelor de simț, informații pe care le integrează pentru a determina răspunsul adecvat al organismului. Sistemul nervos central conține peste 100 de miliarde de neuroni în cutia craniană. În funcție de tipul de neuron, numărul de sinapse pe care acesta le formează cu fibrele nervoase aferente poate varia de la doar câteva sute până la 200 de mii. În schimb, impulsul eferent este transmis prin intermediul unui singur axon neuronal. Neurogeneza. Neurogeneza se referă la producerea de noi celule nervoase. Oamenii de știință erau foarte sceptici în privința faptului că creierul uman este capabil să producă celule noi pe parcursul unei vieți. Cercetătorii au susținut că la adulți, căile nervoase sunt neschimbate, inflexibile, că totul poate muri și că nimic nu este exclus. Aspecte teoretice ale neuroplasticității. Creierul poate și chiar se schimbă pe parcursul vieții unui individ. Este adaptabil, poate fi remodelat continuu. Cercetătorii din domeniul neurologiei au numit acest proces neuroplasticitate. Dacă ne gândim la creier ca la o rețea de circuite electrice, putem vedea cu ușurință că există o multitudine de căi, de drumuri care se activează atunci când apare un stimul atât în afara noastră, cât și în interior, adică de fiecare dată când simțim, gândim, diverse lucruri sau pur și simplu când acționăm. Unele dintre aceste căi sunt bine bătute, acestea sunt obiceiurile noastre, metodele noastre obișnuite, modul nostru propriu și în același timp repetitiv de a face diferite lucruri, de a aborda diferite situații, de a lua anumite decizii. De fiecare dată când gândim într-un anumit mod, sau facem o anumită acțiune sau simțim o emoție specifică fiecăruia dintre noi, consolidăm aceste căi. Când ne gândim la ceva diferit, când facem o altă acțiune sau când alegem să trăim o altă emoție, atunci pornim pe o nouă cale. Acest proces de formare de noi conexiuni și de utilizare a acestora împreună se numește neuroplasticitate. Rolul plasticității în performanța umană. Efectul cunoștințelor dobândite în această direcție poate crește atât calitatea vieții, cât și durata acesteia.
Este o certitudine faptul că atunci când reușim să identificăm noi soluții pentru rezolvarea problemelor, performanța noastră crește indiferent de domeniul de aplicabilitate al acesteia. Neuroplasticitatea este implicată în toate aceste situații, fie că suntem sau nu conștienți de efectul ei. Modificabilitatea cognitivă, schimbare. Definiție conceptuală. Rezultatul acțiunilor sportivilor este de fapt efectul proceselor psihoneuromotorii. Cercetătorii au căutat răspunsuri la întrebări legate atât de implicațiile plasticității neuronale, cât și de modificabilitatea cognitivă în învățarea și corectarea comportamentală la sportivii de performanță. Efectele modificabilității cognitive asupra comportamentului uman. Unul dintre efectele modificabilității cognitive este deja certificat prin prisma teoriei învățării imediate, care susține că oricine, indiferent de problemele de sănătate cu care se confruntă, își poate îmbunătăți capacitatea de a învăța. Studiile din domeniul psihologiei sportului de performanță arată că, datorită modificabilității cognitive, au fost realizate transformări esențiale ale potențialului de învățare care au dus la o schimbare totală a comportamentului. Dezvoltarea limbajului și a comunicării, autonomia personală, capacitatea de adaptare și de relaționare cu persoanele cu dizabilități la unele dintre nivelurile structurale ale ființei umane sunt câteva dintre efectele modificabilității cognitive care schimbă comportamentul uman. Rolul modificabilității cognitive în performanța sportivă. Efectele pe care modificabilitatea cognitivă le produce la nivelul comportamentului se reflectă probabil asupra comportamentului de performanță al sportivului. Dar sportivul de performanță se ghidează după alte legi, lucrează după alte principii, regulile de performanță sunt diferite și necesită comportamente diferite în funcție de cerințele sectorului de activitate. Depășirea limitelor fizice și psihice în contextul competițional fără a sacrifica performanța în carieră este primul rol important al modificabilității cognitive. Rolul cel mai important al modificabilității cognitive este acela de a schimba suficient de mult comportamentul sportivului pentru a-l face capabil să evolueze la un nivel din ce în ce mai înalt, într-un timp destul de scurt, asumându-și riscuri minime în ceea ce privește integritatea biopsihoneuromotorie pe tot parcursul carierei sportive.